Ai România într-o perioadă, chiar Daniel Niculae era unul dintre ei, Ciprian Marica, îl avem și pe Nicolae Dică alături de noi prin telefon, e o coincidență, o remarcam. Te salutăm, Nicolae. Bună seara. Ce faci, cum ești? Mai liniștit zilele astea după ce s-a decantat așa, a trecut episodul acesta cu voluntariu. Am zis să discutăm un pic la rece despre toată această perioadă. Am intrat direct în subiect, nici nu știu dacă să te întreb de Daniel Niculae ceva, pentru că nu-mi dau seama ce ai putea să spui. Și de aceea am preferat să intrăm direct, pentru că au fost vremuri când erați adversari în perioada UE fantastică. Tot am vorbit și de Răzvan Lucescu, s-a calificat, trecem așa de la una la alta. Felicitări, da. Nu, în afară că am fost adversari, am fost și colegi la echipa națională și chiar pare rău de ceea ce se întâmplă în acest moment, pentru că nu cred că merita acest lucru. Cred că el merită felicitări pentru ceea ce face la Rapid. Pentru că știți foarte bine cum s-a dus la un club în Liga 4 ca jucător și a ajuns până în Liga 1, acum în funcția de președinte și face lucruri extraordinare. Și cred că pentru asta trebuie să fie apreciat și lumea să fie alături de el. Pentru că nu cred că a făcut lucruri grave la cum să-i expune acum. Da, nu putem decât să așteptăm și să vedem un verdict din partea organelor de anchetă și în acest caz. Revenind la tine și la ce s-a întâmplat, nu știu, timpul foarte scurt, adică 7 etape e numărul ăla magic, nu știu, dacă aveai bagheta magică, nu știu dacă puteai să... Păi da, 7 etape și în turnul și jumătate în care trebuia să fac minuni la voluntari, nu am reușit să fac acel lucru, ținând cu și adversarii pe care i-am întâlnit în această perioadă, dar și așa am avut momente foarte bune de joc, cu echipe bune, adică mă refer și la meciul cu Craiova, și la meciul cu Steaua, la meciul cu UTA, cu Cluj. Au fost momente bune de joc în care meritam să luăm mai mult. Adică să reușim să marcăm gol din ocaziile pe care ne-am creat. Din păcate nu am reușit, am avut ghinion la aceste jocuri, spun eu. Mm-hmm. Dar tu te gândeai vreo clipă în momentul în care, nu știu, te-ai așezat cu ei la masă, ai negociat, ai vorbit, că se vor suci pe românește, se vor întoarce atât de brusc și atât de rapid, pentru că, repet ce ai zis și tu, repet ce am spus și eu până la urmă, e o perioadă foarte scurtă de timp, trebuie să cunoști un lot, sunt diverse probleme pe care le-ai preluat, te-am auzit și pe tine în conferința de presă sau într-una din ultimele declarații date, nici n-ai format lotul, nici n-ai avut parte de o pregătire cu ei, adică ai luat ceva de pe drum gândindu-te că o să ai parte de mai multă răbdare din partea celor care te-au angajat. Da, corect, așa este și așa am avut și discuția în momentul când am semnat, așa am avut discuția și pe parcurs, pentru că pe parcurs am aflat și eu că jucători care nu au făcut pregătirea, jucători care în iarnă au fost pe listă să fie dați afară, pe care eu i-am găsit după aia la echipă și a trebuit să mă bazez pe ei pentru că nu aveam alt jucător la dispoziție și am trecut prin toate acestea, dar din păcate s-a luat decizia după aia, după meciul cu Cluj. Adică, de fapt, luni după antrenament, după ce am avut acea discuție mai aprinsă, am luat decizia că mai bine să ne oprim, că nu este ok așa. În momentul când cineva vine și zrușează anumite lucruri care nu țin de tine, n-are rost să mai continui. Și eu sunt și genul de om care nu-mi place să mă cer, să stau să... rămân în, eu știu, relații proaste cu cineva cu care am lucrat. Da. Dar oricum am rămas dezamăgit. Perioada asta, aceasta petrecută, am rămas dezamăgit pentru că consider că munca mea depusă în antrenorat, că fac 10 ani în vară de când m-am apucat, s-a dus așa pe apa sâmbete în cele două mandate, la Craiova și aici cu la voluntari. Da, exact, că ești judecat sau risc să fii judecat după ultimile rezultate în contextul în care, nu știu, lucrurile sunt, sau lucruri din interior, de asta cred că e și important să vorbești, lucrurile din interior sunt cu totul și cu totul altfel decât se văd din afară, pentru că pentru un antrenor, acum stau să mă gândesc, ce e mai bine pentru un antrenor? Că se zice, băi, dacă stau și aștept, nu intru în circuit, nu e bine, că trebuie să intru în circuit. Și intri în circuit, ai o experiență de genul ăsta și, cum spui tu, parcă te dă cu mai mulți pași în spate.
Păi nu, cu siguranță la mine așa s-a întâmplat, pentru că ceea ce am făcut bun în acești aproape 10 ani de zile s-au dus în aceste două mandate, așa consider eu, pentru că... Adică lumea nu o să-și amintească de Dică, cel care a dus pe FCSB în primăvară europeană, o să-l catalogheze Dică, cel care a lăsat voluntariu pe loc de retrogradare, deși da, mai sunt 9 etape. Adică... Tocmai, da, nu o să-și amintească că am luat promovat pe FCR, deci că a mers după aia în conferență din nou cu Steaua, că am mers în primăvară europeană cu Steaua, pentru că am văzut și pe la dumneavoastră, pe la emisiune, sunt oameni care îți spună de ce caută Dică în Liga 1. Păi, poate nu știu că am antrenat, că am fost un an și jumătate antrenor, știu cum la Steaua, 2 ani la echipa națională, am promovat o FCR, deci primăvara europeană cu Steaua, conferenții cu Steaua, adică sunt niște lucruri pe care le-am făcut și eu și promovarea cu FCR, deci am promovat cu un buget de 250.000 de euro, cu salarii de 1.800 de lei, cel mai mare salariu, așa a fost atunci. Dar lumea nu vrea să țină minte lucrurile astea, le țin doar pe cele de acum, ultimile două pe care le-am avut, sau la Mioveni, că m-am dus și am luat echipa de pe ultimul loc și am făcut niște puncte acolo. În momentul când nu am mai primit salarii... Nu, atunci te-am apreciat cel puțin... Este foarte greu să realizezi niște lucruri. Cel puțin eu am spus că ai avut mare curaj și ai făcut niște lucruri la Mioveni, așa este. Ai avut mare curaj. Până la urmă au fost și alții ofertați și au fost lași. Au zis, domne, stai, că de ce? Mă duc să retrogradez acolo, să îmi stric imaginea? Nu, tu ai zis, stai mă puțin, mă duc să muncesc, văd ce pot să fac. Și am apreciat lucrul ăsta. Da, și asta voi face și în continuare, nu voi renunța, pentru că foarte am primit bine. În aceste zile telefoane și mesaje de la oameni și de la foști jucători cu care am lucrat, care mi-au dat încredere și sunt de felul meu, sunt tip muncitor și am încredere în ceea ce fac. Și nu voi renunța, chiar dacă voi fi nevoie să încep din nou de jos, pentru că consider că voi începe din nou de la zero, și eu voi lua de la zero și voi munci din nou și voi ajunge din nou în Liga 1. FCR Argeș și e de jos în cazul în care se eliberează postul acolo? Ai luat-o de la zero, de la FCR Argeș, consideri? Pentru că numele tău a fost vehiculat și înainte, în tandem cu Dani Coman, sunt sigur că ți-a ajuns și ție la urechea să-l dezvânt. Da, am văzut și pentru mine FCR Argeș, gândiți-vă că am petrecut aproape jumătate din viață la FCR Argeș. Este clubul pe care îl iubesc. Este clubul la care am mers la Liga 3 când era pe locul 7 și am spus că aveam un buget foarte mic și am reușit să promovăm. Rămâne în inima mea și întotdeauna când va fi nevoie de mine la Feciati și voi fi deschis. Pentru că îmi doresc să antrenez acest club în orice ligă este și mai ales îmi doresc să visul meu de când m-am apucat în antrenat, unul dintre ele este să ajung cu Feciati, să antrenez Feciati și în prima ligă. Și este clar că acum un antrenor, nu vreau să discut, să spun că sunt eu la Feciar, că nu, dar întotdeauna Feciar va fi o opțiune pentru mine, pentru că iubesc acest club și am petrecut, cum am spus, 18 ani din viața mea sunt petrecut la Feciar. Da, să nu se înțeleagă că am avea noi ceva cu Eugen Neagoe, dar chiar nu, e... Nu, tocmai, asta spun și e eu. Daniel Stanciu aici, îl întrebăm care mai e situația lui Eugen Neagoe. Nici o vină eu că am petrecut atâția ani acolo și că iubesc acest club și că am făcut ceva pentru acest club. Și mă mândresc că am jucat la Feciar. Dar aveți meci peste vreo două zile, Daniel. Cum sâmbăt. E cu... Cum e cu... Aveți antrenor sau nu aveți? Dică sau Neagoe pe bancă? Eugen Neagoe. Da. Interesant ce se întâmplă la... A fost o discuție... Păi nu, interesant. E interesant cam ce se întâmplă la FCA, se întâmplă cam aproape tot fotbal românesc, dar... Exact, da. Păi nu, e interesant că... Și Petrol are meci peste două zile și nu are antrenor încă. Corect. Am citit și eu, spuneam mai devreme de informațiile astea cu cazul Rapid, m-am informat, în timpul ăsta am mai descoperit și tot felul de știri, care mai de care mai ciudate, așa, tot pe surse, toate sunt pe surse. Realitatea e asta, că acum două zile Eugen Neagoe a venit la club și a manifestat interesul să rezilieze contractul. Dacă se înțelege cu Petrolul și merge acolo, astăzi, după amiază, a anunțat că va rămâne cel puțin pentru meciul cu Reșița de sâmbătă, după aia se întrerupe și la Liga a doua campionatul și până seara o să dea un răspuns dacă pleacă până sâmbătă seara. Da. Nu e nicio clauză, nu i s-a pus, chiar actele erau făcute de ieri. Nu am înțeles. Cu banii la zi, cum mai discutăm noi, da, de asta, păi nu ținem pe Nicolae prea mult. Asta mai întreb, sigur că
independent de ce se întâmplă în zona aceea de play-out și de faptul că te-ai despărțit tu de voluntar, nu ne putem abține să nu te întrebăm, mai ales că ai jucat și cu FCSB în ultima perioadă și la fel ai un trecut acolo. Cum vezi lupta asta la titlu și ce o să fie pe finalul acesta de campionat? Începe mâine și play-off-ul și play-out-ul. Foarte, foarte interesantă va fi derularea evenimentelor. Da, într-adevăr, uitându-ne așa pe campionatul regulat, FCSB este clar că au prima șansă. Cred că va conta foarte mult primele trei jocuri. Dacă ei vor reuși să facă 9 puncte în aceste trei jocuri, eu cred că 99% sunt campioni, pentru că au arătat foarte bine în acest an competițional. Într-adevăr, se vor lupta cu Rapid și cu CFR, cred eu, că sunt echipele care se vor bate pentru campionat, dar în aceste trei etape vom vedea sigur care vor rămâne pentru lupta pentru primul loc. Mm-hmm. Dar îmi place mult și Rapidul. CFR-ul de la venirea lui Adi acolo au avut rezultate bune și un joc bun cu schimbarea de sistem, ceea ce a făcut Adi acolo. Începutul acesta de play-off va fi interesat. Da, Dar îmi place ceea ce se întâmplă la Rapid. Tot ceea ce se întâmplă la Rapid, mi se pare că este un club profesionist și că lucrurile merg pe drumul bun. Au luat-o treptat și se pare că au făcut bine. Da, să vedem, că în lumina ceea ce s-a întâmplat astăzi, pare că e o sincopă, dar vedem dacă o vor depăși. Da, asta spuneam că vreau să felicit pe Nico pentru tot ceea ce face acolo, că îi se datorează în mare parte acest lucru. Am înțeles. Mulțumim mult de tot pentru această intervenție. Mulțumim, toate bune. Eu nu cred că are legătură. Ne întoarcem după o scurtă pauză. Da. Scuze.